Noul Centru Regional de Resurse în Turism deschis de curând la Bușteni a reușit performanța de a aduna aproape 100 de cursanți pentru specializările ghid montan și recepționer. Cei înscriși pentru calificările în aceste meserii vor avea parte de cursuri predate de specialiști, iar diplomele vor fi recunoscute atât pe plan intern cât și internațional. Una din activitățile care se desfășoară în cadrul acestui centru este formarea profesională pentru meserii din domeniul turismului. Primele două cursuri care au fost lansate în această perioadă sunt cele de recepționer și de ghid turistic intern și internațional, care se adresează în special celor care nu au un loc de muncă în momentul de față și doresc să facă o calificare sau să își găsească ulterior un loc de muncă în domeniul turismului. Pentru a obține diplomele, cursanții trebuie să aibă diploma de bacalaureat, iar la momentul înscrierii să nu fie angajați în alte sectoare de activitate. Cursurile durează 3 zile pe săptămână pe parcursul a 3 luni, iar cei implicați în proiect au parte și de o serie de beneficii. Avantajele acestui curs sunt în primul rând, constau în primul rând în faptul că ele sunt absolut gratuite. Toate persoanele care s-au înscris la acest curs vor beneficia de serviciile unor profesori foarte buni și cunoscuți de la instituții de specialitate din București. Cei care vor termina, vor absolvi aceste cursuri, vor avea posibilitatea să câștige și niște premii foarte importante care sunt puse în joc pentru cei care învață cel mai bine. Vor primi și banii pentru deplasarea în timpul cursului și vor primi, și asta este lucrul cel mai important, un certificat atestat atât de Ministerul Muncii și toate organismele naționale, dar este recunoscut de toate țările membre UE. Centrul Regional de Resurse în Turism deschis în stațiunea Bușteni are în proiect o serie de activități specifice într-un program coerent cu scopul asigurării sustenabilității proiectelor europene destinate dezvoltării turismului.